Bună ziua, oamenilor! Am venit astăzi la Mănăstirea Curtea de Argeș. După cum vedeți, este în construcție și nu am venit să vă arăt, că bănuiesc că toată lumea o știe. Am venit să discutăm despre misterul acestei mănăstiri. Deci, vă aduc aminte legenda, spune că Neagoe Basarab a venit aici, a văzut un deal mare, s-a urcat pe deal și aici a hotărât el să construiască această mănăstire. Dar nu avea meseriaș și s-a trimis soldații să se ducă în sat să găsească meseriaș. Deci vă spun rezumatul pe scurt. Varianta are 200, legenda are 200 de variante. Deci eu aleg pe cea care îmi convine. Deci s-au dus oștenii să caute meseriași. Toți meseriașii, toți oamenii din sat erau la război și l-au găsit pe Manole. Și i-au zis: măi Manole, hai mă să uite-te că negru vodă ăsta este nebun, ne pune să căutăm meseriași, vino și spune că tu ești meseriaș și faci lucrarea asta. Săracul om n-a avut ce face. A venit, a vorbit și a găsit echipă de muncitori și s-a apucat de lucrare. Nevastă sa era gravidă, Ana. Și s-a apucat de lucrare, nevasta gravidă, el construia, zidurile se prăbușeau. Și acum am venit să discut cu un constructor, să vedem care era situația, că acum au evoluat și probabil oamenii știu ce s-a întâmplat aici, de ce cădeau zidurile, până n-a sacrificat-o pe săraca nevastă sa. Hai să aflăm părerea lor. Deci continuăm vlogul. Dânsul este sunteți meseriași, da? Da, da. Sunteți meșteri cum a fost meșterul Manole? Depinde. Da, deci meșterul Manole în legendă era foarte tânăr, soția era tânără. Credeți că putea fi meșter la vârsta aia când avea gravidă? Da, cum să nu? Se poate meșter așa? Cum să nu? Dar de ce credeți că picau zidurile? Nu știu, din cauza timpului, vremii. Exact așa m-am gândit și eu, erau pe vârful dealului și bătea vântul și nisipul mânca construcția, nu-i așa? Ploi. Din cauza ploii. Nu cred eu că picau și că a fost un... sau legenda așa spune, dar eu zic că nu prea era priceput el ca meșter, nu? Depinde, da. nu era singur. Da, își găsise un muncitor prin localitate pe aici, dar eu mă gândesc că asta a fost motivul, nu? Da. Și credeți că a fost Ana aici zidită? Asta nu pot să știu, nu știu. Dar o să cercetați zidurile să vedeți dacă totuși a fost zidită? Nu să-mi dau eu cu părerea mea. Ați putea cerceta? Nu se Că bănuiesc că tehnologie există. Există, dar Să vadă dacă a fost cineva zidit acolo. nu o să spunem nimeni. Da. Chiar dacă. Da, vă mulțumesc mult. Să rămână legenda că e... Da, e frumoasă, într-adevăr. Mulțumesc din suflet, vă mulțumesc. Spor la